2, 3 și... Ceau, Aron! Eu sunt jirafa ta și am venit la tine să mă joc un joc care se cheamă Aron și jirafa. Nu, dar de ce nu vii la mine aici să vorbim împreună? De ce? Trebuie să vii la mine. Tu ce faci acolo? Ce faci acolo singur? De ce nu vii la mine? Vreau un pupic. Vreau un pupic. Acum. Ce faci acolo? Ne jucăm? Ne jucăm ceva? De ce nu vii la mine? Te rog frumos, de ce plângi? De ce vreau să plâng? Sau vii la mine și nu plâng. Ce se întâmplă dacă nu să vii la mine? Știi ce se întâmplă? O să cadă aici, jos. Ce face mama? Se joacă cu mașina de fotografiat? Se joacă cu mașina de fotografiat? Tu vrei să te joci cu mine? Sau vrei să te joci și tu cu mașina de fotografiat? Aron! Asta trebuie să o repetăm altcundva. Trebuie să o repetăm altcundva. Nu. Gata, povestea s-a terminat. Pentru că jirafa a revenit la mine.